De unde ești? Din Vidra, Vrancea. Vrancea. Da. Mamă! Bărbatul e fiul de la Vrâncioaie, nu? Da, da. Babei. Perfect. Ce ți doare? Cervical aici. Da. Cervicală, nu? Fosta de aici, mă. Ce foza? Ce foză? De cât timp o ai? De mult, nu? De mult, da. Am înțeles. Începem procedurile? Începem. Ok. Ușor, nu? Da, normal. Perfect. Lasă moale. Relax. Ce? Săgeai în piept? Scoate ușor afară. Hai să Ma. Hai să Mamă! Mamă! Bine, da. Da?